Bine v-am găsit! Mă bucur să vă văd aici la Deco Days. Sunteți printre câștigători și concursul a fost despre ambiente, nu? Poți să ne zici tematica la care ați răspuns voi? În primul rând, ne-am bazat pe ceea ce ne dorim noi într-o amenajare, cum ne-ar plăcea nouă să trăim. Totodată ne-am dorit ca și persoanele care vizitează târgul Deco Days să se regăsească în spațiul nostru. Ne-am gândit la o sufragerie, că toată lumea își petrece timpul liber în sufrageria, în living-ul casei, dar nu am vrut un spațiu convențional. Am vrut să aibă un element puțin mai jucăuș, nu știu, în care să simți cumva particularitatea de acasă și conceptul nostru se numește Nostalgia with a Twist. Twistul este chiar scaunul spun pe care l-am folosit în amenajare. Care e jucăuș, așa, da, și e din alt registru. E un scaun care poate să fie și o jucărie. Sau o sculptură, depinde cum exact, o vezi. o piesă centrală. Dă mai încolo. Ia. Așa, ca să vă auzim pe rând. Da, legat de scaun, cum a spus și colega mea, chiar ne-am bucurat foarte mult pentru că a fost atracția principală a spațiului. Toată lumea A întrebat ce e. Pe lângă că a întrebat ce e, după ce a aflat, părea că și-au asumat mult mai bine spațiul în care se află, având această componentă de joc. Practic, voi ați vrut prin această amenajare să le oferiți oamenilor și o idee despre cum ar putea să aibă acasă un living cu niște piese de design pe care le văd la un târg, corect? Exact, absolut. Mai departe a fost o temă pe care voi singuri v-ați dat-o, adică v-ați gândit la niște potențiali proprietari. Cui s-ar potrivi un living de genul ăsta? Ce bine că e echipă. Cred că nu ține cont neapărat de o tipologie. Cred că mai degrabă de o vârstă. La asta aveam în cap. Așa. Cred că acest living este pentru niște oameni dezvolți care vor să se simtă acasă, să aibă posibilitatea de a folosi spațiul ca un living cu toate funcțiunile lui, dar în același timp atunci când intră în el să simtă bucuria de a fi acasă, să nu simtă un spațiu anos care așteaptă după o zi de muncă, să găsească bucuria în lucrurile mici, nu știu, în a-și deschide televizorul, în a bea un pahar de orice alcool sau nu, împreună cu partenerul, de a-și poate chiar să jucă și cu câinele. Da, foarte interesant. De aici și jocul acesta de asimetric cu suprafețele albe și colorate. Suprapunerea de culori a venit din nevoia de a avea carne pe pereți. E o expresie asta. Da, a sunat puțin ciudat, dar atunci când te gândești la o casă, nu vrei să te gândești la niște pereți albi și atât. Am început cu profilele care spun o poveste, te trimit cu gândul la o casă veche, o casă cu istorie. Dar în același timp, când vezi profilele simple pe pereți, poate părea cumva anos, cumva prea sobru. Și de aici a venit pata de culoare, care nu e nici simetrică, are și o textură foarte reușită datorită vopselii utilizate și te face să te simți cumva într-o atmosferă nobilă, dar totuși nu prea serioasă. Adică relaxată. Exact. Am mai observat și că ați suprapus piese de mobilier din registre diferite. Adică e o canapea cu alură așa, art deco, sunt niște fotolii care ne trimit la design industrial anii 50, 60, așa. Cum v-a venit ideea să combinați piesele astea? Combinarea pieselor a venit cumva și din ce am remarcat că se întâmplă în piață. Oamenii nu își mai doresc neapărat să aibă toate mobilierul la set. Își găsesc piese din diverse perioade, poate unele chiar cu istorie, nu cumpărate direct din magazin, sau un scaun care le aduce aminte de ceva ce au avut atunci când erau copii. Și dacă obiectele nu sunt din aceeași perioadă, asta nu înseamnă că nu pot funcționa împreună la fel de bine ca unele la set.
Deci, practic, mi-ai mai dezvăluit un secret al ambientului vostru, că le-ați oferit și o idee de cum piese diferite pot să existe în același spațiu. Da, pe lângă asta mai este și noua plăcere a oamenilor de a restaura obiecte vechi sau cu istorie. Și dacă vrei să-ți faci o casă nouă și contemporană, nu înseamnă că nu poți păstra ceva și din casa părinților. Bravo, mulțumesc foarte mult, felicitări pentru ceea ce ați realizat aici. Dacă mai vreți să spuneți ceva, vă rog spuneți, că voi sunteți o generație tânără, sunteți și o echipă, se vede că sunteți îmbrăcați la fel. Sunt curioasă ce vârste aveți și dacă ați simțit cumva o reticență din partea oamenilor care, să zicem, sunt la 40-50 de ani, când vă văd așa de tineri, vis-a-vis de încredere în priceperea voastră. Ca să fim sinceri, acum suntem aranjați, uneori nu arătăm de vârsta noastră, uneori oamenii au crezut că am 40 de ani. Cumva m-am gândit să trec să-mi caut niște creme de față, dar în același timp inspirăm încredere atunci când suntem obosiți. Și cu noile schimbări în medicină, nu prea îți mai dai seama exact ce vârstă are o persoană. Așa, dar totuși ce vârste aveți? 27. Așa. Eu 26 și Cristiana la fel. Da, 26. Și voi v-ați cunoscut în facultate? Da, ne-am cunoscut în facultate din primul an, de fapt. Noi doi am fost în aceeași grupă. Ea a fost colega de cameră a Cristianei, Bianca. Ți-am cerut o lampă. S-a întâmplat să fim toată facultatea la un proiect comun, la un releveu. Acolo ne-am cunoscut și cu Bianca, eu de fapt. Și de atunci 4 ani de cămin în care am stat împreună, în care am lucrat la proiecte împreună. Am ajuns să ne cunoaștem mai bine, să ne dăm seama ce ne place, ce nu ne place. Și la finalul facultății am zis ok, hai să rămânem împreună. Foarte frumos și practic de când ați terminat facultatea ați mers pe cont propriu. Da. Felicitări, felicitări. Nici nu e de mirare că sunteți printre câștigători pentru că aveți o mentalitate de câștigători. Felicitări Mulțumim. încă o dată.